Eurowatt. Da. Mi-au luat două pereche aici. Apare tamplouă. Da, uitați. E foarte nașpa. Îmi pare foarte rău de ei. Acum o să... nu știu. O sun pe omul ăla să vedem. Poate s-o dus la el înapoi. Voltații toți s-au dus pe la vecini. Și na, voiajorii 100% s-au dus la omul ăla. Deci îmi pare foarte rău. Deci afară picură. Dar e o farsă. Deci v-am păcălit. Aici sunt toți. Le-am făcut cușca asta. Plouă afară. Ia uitați pe toți. Aici am să țin mai ornament tot. Ia uitați, au boxele alea, au încă două lădițe, au acolo în spate o lădiță. Deci au mâncare, au dăpătoare acolo, trebuie să le pui. Ia uitați, o să mai trebuiască să mai iau un mascul pentru acea femelă, stingheră. Pentru cei care nu știu ce înseamnă stingher, e o femelă sau un mascul fără pereche, care n-are pereche. Aștept să nu voiajorii aia stil vechi înfoiații. Acum nu știu. Văd că voiajorii n-au luat deja. No. Aștept să nu și ăștia, știți, gata. Aceea m-am liniștit, azi au făcut aproape deodată ouăle făcute. Uitați. Ia uitați, au luat pe lângă cui, văd că și mai aștept să o și femeluța aia maxim poi mâine sau mâine, până mâine poate ouă. Afară cam picură, acolo iepurii. Aici am dat cușca de sus jos, de acolo. Uitați. Sus am pus prelată, boxele și da. O să fac un video pe zi, cum am zis. Și aș vrea să vă abonați la porumbei, nu, lumea lui Robi sau Robert. Lumea lui Robert sau Robi, mai știu cum e. Vreau să vă abonați. E de la mine din zona de pe aici, din Timișoara, cică. Și Ionuț Pigeon și lui aș vrea să vă abonați. Ionuț Pigeon Ro, cred că, sau nu mai știu. Și cel mai mult vreau să vă abonați la lumea lui Robert. Ia uitați, vei acolo femeluța aia. O să aștept pui de aici cel mai mult. De aici sunt foarte curios ce pui îmi vor da. Trebuie să-mi dea ceva cuc. Aici o să țin voiajori și pui din voiajorii aia stil vechi. Dacă o să-mi fac o să-i aduc pe toți aici. Toți voiajorii o să-i aduc acolo. Aici și acolo voltații. Pui de voltat o să-i țin acolo. Și tot ce e ornament. O să mai iau un mascul la femeia aia. Pardon.
O să mai iau o femelă la dragon ca să o bat și dragonul acolo și un mascul la femela aia. Să am învejori. O să fac în felul următor pe cea. O să guțanca aia o să o împerechez cu guțanul meu. Și pe acel bălțat, care nu-l văd de pe afară pe undeva, pe acel bălțat o să o împerechez cu această femelă ca să-mi dea pui bălțat. Deci asta o să fac la vară, nu acum. Pui aia doi o să-i dau, aia de guțan, de corcituri, corciturile alea două de voiajoși cu guțanca asta. Da. Avar cam picură, văd că acum au picurat. Dar nu-l văd pe ăla, nu știu, cred că o intra, nu știu pe unde. Cred că e de acolo, pe la căpriță. Ia uitați-l, pe ăla am să-l fac cu această femelă. Și o să iau o femelă de dragon la ăsta, să-l fac. Și la asta o să mai iau un mascul. Și pe aceea, nu mai trebuie și acolo. Și mai vreau să mai iau satinet. Ia uitați acolo. Cred că se calcă. Ia uitați. Acolo mai ornament. Ia uitați cum se pupă. Sper să se calce. Cam plouă pe telefon. Dar n-are nimic. Ia uitați, o calcă. O calcat-o aproape. N-are nimic. Deci, ăsta e planul care vreau să-l fac. O să mai iau chingi acolo. Nu știu dacă ne iau chingi. O să-mi iau satineți, iarăși vreau să-mi iau. Uite ce cânt acolo. Sunt curios oare din cucul ăla și cu această femelă ce pui nu vor da. Sper să-mi dea ceva cuc pe negru sau ceva solzați frumoși. Da? Oricum ceva bălțături îmi dă din... Cum nu da și puii ăia, bălțături o să-mi dea, e clar. Deci toți puii care o să-i am, îi țin, mai ia doi, cred că o să-i dau, sau nu știu, deocamdată nu știu. Da. O să aștept să nouă și ăștia și o să am 6 pui și cu încă 4. Uite, o să vin cu guțan. Nu e a meu ăla.
Nu. Atât am vrut să o arăt. Vreau să vă abonați la lumea lui Robert sau lui Robi și să vă abonați la Ionuț Pigeon Ro sau Ionuț Pigeon și dați și voi un like aici pe canal. Eu am fost Pigeon Porumbeian.